Capitolul 3. In those days came John the Baptist, În vremea aceea a venit Ioan Botezătorul preaching in the wilderness of Judea, și propovăduia în pustia Iudeii. and saying, Repent ye, El zicea, pocăiți-vă, for the kingdom of heaven is at hand. căci împărăția cerurilor este aproape. For this is he that was spoken of by the prophet Isaiah, Ioan acesta este acela care fusese vestit prin prorocul Isaia, saying, The voice of one crying in the wilderness, când zice, Iată glasul celui ce strigă în pustie, Prepare ye the way of the Lord, pregătiți calea Domnului, make his paths straight. neteziți-i cărările. And the same John had his raiment of camel's hair, Ioan purta o haină de păr de cămilă and a leathern girdle about his loins, și la mijloc era încins cu un brâu de curea. and his meat was locusts and wild honey. El se hrănea cu lăcustă și miere sălbatică. Then went out to him Jerusalem, and all Judea, and all the region round about Jordan, Locuitorii din Ierusalim, din toată Iudeea și din toate împrejurimile Iordanului au început să iasă la el and were baptized of him in Jordan, confessing their sins. și mărturisindu-și păcatele, erau botezați de el în râul Iordan. But when he saw many of the Pharisees and Sadducees come to his baptism, Dar când a văzut pe mulți din farisei și din saduchei că vin să primească botezul lui, he said unto them, le-a zis, O generation of vipers, pui de năpârci, who hath warned you to flee from the wrath to come? cine v-a învățat să fugiți de mânia viitoare? Bring forth therefore fruits meet for repentance, Faceți, dar, roade vrednice de pocăința voastră. and think not to say within yourselves, Și să nu credeți că puteți zice în voi înșivă, We have Abraham to our father. avem ca tată pe Avram. For I say unto you that God is able of these stones to raise up children unto Abraham. Căci vă spun că Dumnezeu din pietrele acestea poate să ridice fiii lui Avram. And now also the axe is laid unto the root of the trees. Iată că securea a și fost înfiptă la rădăcina pomilor. Therefore every tree which bringeth not forth good fruit is hewn down, and cast into the fire. Deci, orice pom care nu face roadă bună va fi tăiat și aruncat în foc. I indeed baptize you with water unto repentance, Cât despre mine, eu vă botez cu apă spre pocăință, but he that cometh after me is mightier than I, dar cel ce vine după mine este mai puternic decât mine whose shoes I am not worthy to bear. și eu nu sunt vrednic să-i duc încălțămintele. He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire, El vă va boteza cu Duhul Sfânt și cu foc. whose fan is in his hand, Același are lopata în mână. and he will throughly purge his floor, Își va curăți cu desăvârșire aria and gather his wheat into the garner. și își va strânge grâul în grânar. But he will burn up the chaff with unquenchable fire. Dar pleava o va arde într-un foc care nu se stinge. Then come Jesus from Galilee to Jordan unto John, to be baptized of him. Atunci a venit Iisus din Galileea la Iordan, la Ioan, ca să fie botezat de el. But John forbade him, saying, I have need to be baptized of thee, and comest thou to me? Dar Ioan căuta să-l oprească. Eu, zicea el, am trebuință să fiu botezat de tine și tu vii la mine? And Jesus answering said unto him, Drept răspuns, Iisus i-a zis, Suffer it to be so now. lasă-mă acum, For thus it becometh us to fulfill all righteousness. căci așa se cade să împlinim tot ce trebuie împlinit. Then he suffered him. Atunci Ioan l-a lăsat. And Jesus, when he was baptized, De îndată ce a fost botezat, went up straightway out of the water. Iisus a ieșit afară din apă. And, lo, the heavens were opened unto him, Și în clipa aceea cerurile s-au deschis. and he saw the Spirit of God descending like a dove, Și a văzut pe Duhul lui Dumnezeu, pogorându-se în chip de porumbel and lighting upon him. și venind peste el. And lo, a voice from heaven, saying,
Și din ceruri s-a auzit un glas care zicea: This is my beloved Son, Acesta este Fiul meu prea iubit, in whom I am well pleased. în care îmi găsesc plăcerea. Capitolul 4. Then was Jesus led up of the Spirit into the wilderness, Atunci Iisus a fost dus de Duhul în pustie to be tempted of the devil. ca să fie ispitit de diavolul. And when he had fasted 40 days and 40 nights, Acolo a postit 40 de zile și 40 de nopți. he was afterward an hungered. La urmă a flămânzit. And when the tempter came to him and said, Ispititorul s-a apropiat de el și i-a zis: If thou be the Son of God, Dacă ești Fiul lui Dumnezeu, command that these stones be made bread. poruncește ca pietrele acestea să se facă pâini. But he answered and said, Drept răspuns, Iisus i-a zis: It is written, Man shall not live by bread alone, Este scris: Omul nu trăiește numai cu pâine, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. ci cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Then the devil taketh him up into the holy city, Atunci diavolul l-a dus în sfânta cetate, and setteth him on a pinnacle of the temple, and saith unto him, l-a pus pe strașina templului și i-a zis: If thou be the Son of God, cast thyself down. Dacă ești Fiul lui Dumnezeu, aruncă-te jos, For it is written, He shall give his angels charge concerning thee, căci este scris: El va porunci îngerilor săi să vegheze asupra ta, and in their hands they shall bear thee up, și ei te vor lua pe mâini, lest at any time thou dash thy foot against a stone. ca nu cumva să te lovești cu piciorul de o piatră. Jesus said unto him, It is written again, De asemenea este scris, i-a zis Iisus, Thou shalt not tempt the Lord thy God. să nu ispitești pe Domnul Dumnezeul tău. Again the devil taketh him up into an exceeding high mountain, Diavolul l-a dus apoi pe un munte foarte înalt and sheweth him all the kingdoms of the world, and the glory of them, și a arătat toate împărățiile lumii și strălucirea lor and saith unto him, All these things will I give thee, și i-a zis: Toate aceste lucruri ți le voi da ție, if thou wilt fall down and worship me. dacă te vei arunca cu fața la pământ și te vei închina mie. Then saith Jesus unto him, Get thee hence, Satan, Pleacă, Satano, i-a răspuns Iisus, for it is written, căci este scris: Thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve. Domnului Dumnezeului tău să te închini și numai lui să-i slujești. Then the devil leaveth him, Atunci diavolul l-a lăsat. and, behold, angels came and ministered unto him. Și deodată au venit la Iisus niște îngeri și au început să-i slujească. Now when Jesus had heard that John was cast into prison, Când a auzit Iisus că Ioan fusese închis, he departed into Galilee, a plecat în Galileea, and leaving Nazareth he came and dwelt in Capernaum, a părăsit Nazaretul și a venit de a locuit în Capernaum, which is upon the sea coast, in the borders of Zabulon and Nephthalim, lângă mare, în ținutul lui Zabulon și Neftali, that it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, ca să se împlinească ce fusese vestit prin prorocul Isaia, care zice: The land of Zabulon and the land of Nephthalim, Țara lui Zabulon și țara lui Neftali, by the way of the sea, beyond Jordan, înspre mare, dincolo de Iordan, Galilee of the Gentiles. Galileea neamurilor. The people which sat in darkness saw great light. Norodul acesta care zăcea în întuneric a văzut o mare lumină. And to them which sat in the region and shadow of death, Și peste cei ce zăceau în ținutul și în umbra morții light is sprung up. a răsărit lumina. From that time Jesus began to preach and to say, Repent, De atunci încolo, Iisus a început să propovăduiască și să zică: Pocăiți-vă, for the kingdom of heaven is at hand. căci împărăția cerurilor este aproape. And Jesus, walking by the Sea of Galilee, Pe când trecea pe lângă Marea Galilei, saw two brethren, Iisus a văzut doi frați, Simon called Peter, and Andrew his brother,
pe Simon, zis Petru, și pe fratele său Andrei, casting a net into the sea, care arunca o mreajă în mare, for they were fishers. căci erau pescari. And he saith unto them, Follow me, El le-a zis, veniți după mine and I will make you fishers of men. și vă voi face pescari de oameni. And they straightway left their nets, and followed him. Îndată, ei au lăsat mrejile și au mers după el. And going on from thence, he saw other two brethren, De acolo a mers mai departe și a văzut pe alți doi frați, James the son of Zebedee, and John his brother, pe Iacov, fiul lui Zebedei, și pe Ioan, fratele lui, in a ship with Zebedee their father, mending their nets. care erau într-o corabie cu tatăl lor Zebedei și își cârpeau mrejile. And he called them. El i-a chemat. And they immediately left the ship and their father, and followed him. Și îndată, ei au lăsat corabia și pe tatăl lor și au mers după el. And Jesus went about all Galilee, Iisus străbătea toată Galileea, teaching in their synagogues, învățând pe norod în sinagogi, and preaching the gospel of the kingdom, propovăduind Evanghelia împărăției and healing all manner of sickness and all manner of disease among the people. și tămăduind orice boală și orice neputință care era în norod. And his fame went throughout all Syria. I s-a dus vestea în toată Siria And they brought unto him all sick people that were taken with divers diseases and torments, și aduceau la el pe toți cei ce sufereau de felurite boale și chinuri, and those which were possessed with devils, pe cei îndrăciți, and those which were lunatic, and those that had the palsy, pe cei lunatici și pe cei slăbănogi. and he healed them. Și el îi vindeca. And there followed him great multitudes of people from Galilee and from Decapolis, După el au mers multe noroade din Galileea, din Decapole, and from Jerusalem, and from Judea, and from beyond Jordan, din Ierusalim, din Iudeea și de dincolo de Iordan,